Copii și frați. Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din The Sky Titans, un episod special de Crăciun alături de Andrei. Blah. Deci, oh fuck, m-a lovit. Piece of shit. Vezi că m-am omorit. N-am armură. Eu am. Deci, astăzi o să construim ceva specific Crăciunului. Andrei, du-te și construiește un pom de zăpadă. Pom de zăpadă, Andrei. Pentru că un pom de zăpadă. Mai avem un pumpkin? Vreau un pumpkin. Andrei, o să-ți fac un cadou. Haide, în episodul ăsta să ne facem cadouri de Crăciun, ok? Bun, eu știu ce să-ți fac. Wow! În câte secunde gândi și de asta? Ha! La live, Andrei! Ce l-ai stat locului? Păi am să jur că faci ceva. Nu, chiar am un cadou să-ți dau, hai. Tu doar stai aici. Deci tu apucă-te să construiești pomul, dar gândește-te la ce cadou să-mi faci. Și că gândește-te la... Cred că vrea să te gândești la ce ai făcut. Da, gândește-te la ce ai făcut. Eu dintr-un colț. Ce căcat faci cu microfonul ăla? Bă, dar mi-aș fundul. Așa. Alo. E? M-auzi bine? Da. Ok, bun. Eram cât pe ce să-mi bag căștile. Ei sunt pe boxe, da? Ok, Andrei, eu îți fac ceva frumos de Crăciun. Tu ce-mi faci mie? Acum pom în fața curții. Serios, nici măcar nu te obosești să-mi faci ceva, un cadou frumos, semnificativ? Bine, bă, bine. Andrei, dar noi mai avem iron? Și ceva? Eu acum aș parge rezerva secretă doar că dracu să uită lumea pe unde trebuie să ajung. Dar noi mai avem iron? Nu. For fucking shitty fucking... Deloc? Loc. Andrei, fără iron nu pot să fac chestia care... Cum strâng eu 50 de iron pentru un anvil? Cum? Uite, unul! Oh, un iron! Yes! Încă 49. Bă, frate, unde s-a dus? Da, Andrei, ai mâncat tot ironul? A, știi cum. Ce? Da. La mulți ani! Wow. Ok, hai, apucă-te de pom, lasă-mi pe altă. Cadourile ne le facem de Crăciun, dar în alt episod n-am iron. Am să jur că așa va face. Trebuie iron. Mamă, cum se văd stelele, ești nebun? Îți pot da eu steaua mea. Mă, arși de ce copil prost. Mă refer la pâine. Mamă, câte prostii aș fi putut să zic, dar mă abțin. Abține-te, Andrei, abține-te. Il făcut pentru... Vezi că aveam și eu 2 iron. Wow, Andrei, o să-mi salvezi viața cu acel 2 iron. Mai avem stone? Dăm niște stone. Deși minează, că n-am nici de ăla. Știi, așa un leneș, Andrei, ia și construiește pomul ăla. Nu, vezi că nu trebuie să fie masiv, cum îl construiești tu de obicei și exagerezi ca un tip frumos ce ești. Ticu. Adică tu mereu exagerezi și construiești chestii prea mari și nu o să ai timp să-l termine episodul ăsta. Fă ceva micuț și sexy. Și provocator, care să nu știi ce. Ați auzit ce gânduri are. Și tot n-am găsit niciun villager, Andrei, nu mai vina ta. Da, mă, nu mai vina ta, Luci. De Crăciun dai vina pe alții. A, măi, asta e în spiritul sărbătorilor, sau cum? A, gen, o să mă duc la proful meu de mate și să arunc o în casa lui, da. Primesc, îmi vezi proful de mate. De minciuni spune asta într-un singur video. N-ați auzit de iubire între un elev și un ce? Am auzit eu pe Luci să iubească matematica. Iubesc matematica, iubesc, extraordinar. M-aș căsătorit cu matematica, trăiesc din matematica, mănânc matematica. Pe ce? Da. Zombalu cu față. Dă-l în fundul meu, adu-l aici, adu-mi-l, Andrei, adu-l în casă. Pisi, vino încoa, pisi. Oh my god, ce cadou de Crăciun, mulțumesc, noci, mulțumesc. Unde e? Zim tot, unde e? Cel mai incompetent zombie care nuată pe loc. Ești afară din castel? Da. Sunt aici, Andrei, sunt aici, ții-mi unde ești. Nu te văd, nu-ți văd fundul, arată-mi fundul. Fratele meu, unde căcate și tu? Viază-mă, Andrei.
Asta e, poate te iau cu săgeata. Oh, fac, mă omoară, bă, așa. Bă, ăsta nu e zombiul tău cu față? Oh. Am găsit și un zombie cu față! Andrei, sunt doi, facem doi villageri. Bagă în curte, dă-i ceva. Îl bag în curte, are leather pe el înșantat și mă urmărește. Ăsta e cel mai ascultător zombie pe care l-am văzut, mă urmărește fără nicio ezitare. Zombie incompetent, efectiv înluat pe o latură. Bă, dacă tu vrei un pumn să te miști, ha, bă, hai, lasă notul, puii mei, hai. Mă, frate, ce zombie deștept, ocolește groapa! Cazi în groapă! Cazi în groapă! Așa, a căzut! L-am prins, Andrei! L-am capturat! Doar că am aruncat poțiunea de weakness din greșeală pe tine și... Da, mai am eu una, sper că mai avem una. Așa, bun! Pentru că dacă aruncăm prea mândoi, mi se pare că se va... Dar ne trebuie două mere de aur. Câte mere de aur ai? 4. Așa, bun, perfect. Hai, zombie stai prost! Aici. Hai, stai zombie aici. Prost! Ah, au! You little shit! Au. Hai, zomba prost, hai. You little shit over here. Hai, Andrei, eu l-am capturat pe meu. Dacă plec de aici, se despawnează, de asta mi-e frică. Așa că stai aici. Hai, zombie, mamă, ce zomba lău, cretin, bă, se bagă în... Hai, lasă pomul. În sfârșit o să avem villageri. Da, sfârcurile mele se întăresc, ce? A, bă, zomba lău, cretin, haide. Haide. Andrei, lasă să te lovească de câteva ori să bute din carnea ta. Asta e, bravo, mumă, hai. Ce cum mă pripește, mă prea pe-a fundul, lovește. Hai, haide, pe aici. Luci. Andrei, primești cel mai tare oral din viața mea și de la un zombie. Adu-l în casa asta construită de tine cu lemn. Pentru prima dată o să reușești să... Cel mai incompetent zombală, ever. Da. A, al meu a fost foarte simplu, m-a găsit afară, el m-a găsit, nu, eu căutam, eu mă uitam după tine și a zis, hei, vino încoa, și am zis, da, urmărește-mă, o să vezi ceva intens și acum îmi dă ora lui vieții lui. Hai, haide, așa, bun, îl bag pe ușă. Bagă-l, Andrei, bagă-l, așa, vine un zombie normal, cred că e gagică sau ăsta care l-am prins, are un uit în mână, vrea să-și salveze iubitul, aaa, ia. Ce? Am omorât, da. Dă-mi încoa. Hai. Haidea. Așa, cu toată inima, du-l aici. Și acum pune-te unde stau eu și când încearcă să ocolească groapa, aruncă-l în groapă. Pune-te aici, dar nu, îl lovești cu mâna, așa. În groapă cu el, lovește-l cu mâna, așa. O, da! Ok, acum, poțiune, ce poțiune ne trebuia, că am uitat? Weakness, pe care am eu una și mere de aur. Îți că trebuia poțiune de weakness? Da. Ok, vrei să fac eu chestia? Uite, ia de arunc o tu și dacă și ia și două mere. Și dacă greșesc? Căcat atunci, hai. Deci cum arunc poțiunea în, aici, înăuntru? Da. Ok, am aruncat poțiunea. Acum... Tremură! Oh, da! O să avem un villager! Păcat că nu mă vedeți, dar eu dansez acum. Aha! Oh, da! Start! Am stat vreo 10 episoade să prindem niște zâmbale de gen. Bă, da, tremura amândoi sau doar unul, că nu-mi dau seama. Au, tremura amândoi, nu? Bă, miracol de Crăciun, vă rog frumos. Bă, Andrei, dacă mi-e frică să plec de aici, cum să se despauneze? Cum se despaunează, l-ai dat mărul de aur în maxim 50 minute să fac cum vrei tu, okay, să facă. Du-te și fă pomul de Crăciun dacă mai ai timp, iar eu mă duc să minez. Nu, mă duc să construiesc la bar. Și Andrei, vreau până la Crăciun să am barul terminat și să-i dau, dau cuiva ciocolată. Da. Să mă... Ciocolată, da. Ciocolată. Aduc la tăiatul de pomi. Bă, Andrei, dar mi-e frigă, dacă plec se despawnează, ce o să fac? Ce o să se întâmple? Uite, cu un zombie. Fuck this shit, oh yeah! Încă un zombie cu fățău? A, nu. Andrei, chiar te crezi așa norocos? E Crăciunul. Da, de fapt nu e, dar... E bun, fi handicapat. Ca Andrei, niciun tip n-a fost violat. Luci, din partea mea poți să sugi bine. Asta a fost bun, Andrei, sper că te-a ars pe suflet. Ce bătaie îți dau când te mai prind.
Ai vii tu în Craiova, fii tu liniștit. Nu, nu să nu vin ca să te dau la buci. Frate, în sfârșit o să avem zombie villageri. De cât timp ne chinuim și acum nici măcar când... Știi, noi căutăm, ei nu vin. Când noi căutăm, vin ei la noi. Dar na, asta e logica karmii. Karma să pici, frate, deci karma a fost Dumnezeu cu mine la ora de matematică. Niște colegi proști s-au luat de mine, sper că nu se vede la videoclipul ăsta. Și după aceea, după ce nu m-au lăsat să fiu atent la ore și m-au exasperat, în sfârșit am primit un nou. Karma, karma! Ce? Cred că ar fi fost mai bine să construiesc acest stâmbric în slab-uri, dar nu-i bai. Ok, pe un zombie, pe un villager o să-l cheme Andrei, iar pe altul o să-l cheme Andrei, ăsta e cel mai urât pom pe care l-am pus în pana mea, seamănă cu un penis. Nu mă las să-mi fac treaba. Mai să-l decorez. Nu ai textura pe care o am eu. Tot ca un penis seamănă cu orice textură. E deja decorat. Cum adică e deja decorat? Textura de o am eu, deja e pomul decorat. Serios? Da. Well, fuck this shit, man. I ain't give a shit. Ok? I ain't give a shit. Fac și-o câțiva pomuci. Ah, ce bine e să fii liber. Nu că aș face ceva dubios în acest moment. Bă, Luci, iarăși îți dai laba. Andrei, de câte ori să zic, nu în timpul muncii. Și că eu nu-n timp. Andrei, ce fundul meu sunt copăcii ăștia mici, ziceai că faci un pom de Crăciun. Bă, că mare. Fac mai mulți. Ce dracu fac mai mare acum? Da, dar Andrei, fă unul mare care să fie pomul nostru de Crăciun, nu fă un o căcățântă. Bă, tu după ce că nu faci nimic, mai și comentezi. Frate, faci o căcățântă de pomișor, ce căcat, fă un pom mare unde o să-ți pun cadoul. Da, cadoul tău o să fie pus sub chestia aia. Ia mă duc și fac pom mare în pana mea, cât de foarte ciudată. O să-ți dau o striptoază, Andrei. Acum vine întrebarea, unde Rahat fac un pom mare? Că toate spațiile sunt ocupate. E un spațiu aici, unde ai pus tu garda, ai putea să-l pui aici, sau să-l faci în afara castelului. Hai că am găsit un spațiu. E să-l faci în afara castelului, lângă castelul, dar nu. Nu mă ascultam de bine. Bine, decât să dau faliment în ceva, mai bine lasă. Panorama ești. Panorama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Futu slab-ul. Așa, Luci, așa. Înjură-l de dulce. Ce? Zii cum e ce? E ce, e ce? Ce, ce, câtate inima. Oh my god, slab-ul ăsta chiar nu vrea să stea. Miracol de Crăciun. Și de ce stau cu becul aprins? Stai de rebe. Rele vieții, Luci. Hey, much better, better, much better. Morning, morning, not so many morning. Aia a fost cel mai ghii lucru pe care l-am auzit în viața mea. What the actual fuck? Cât de curat tău, Andrei? Adică fac erect posedat. Vreau să zic de cine mai eram posedat, dar... De măta mare! Am altă replică gândită. Le gândesc înainte să le spun. Se vede, nu? A, se vede că ești prost de dai în gropi. Da, măta mare! Da, tu ce e cu mama e? Nu e vina mea că e... Că semeni cu ea. A, mă, Luci. Ce? Ai niște replici de-mi stă ceasul, efectiv. Ești prost sau beut? Beut ești tu. Prost tot ești. Ce replică, frate, gem grădinița. Ești prost, bă, nu, tu ești prost. Vorbea... Gem grădinița, Andrei. Vorbea Luci. Wow, m-am simțit foarte ofensat. Eu. Cam băta mare. E crin. Andrei, numai dacă ai fi deștept ai inteligentul nostru. Ho-ho-ho-ho-ho. Veni cu replica aia. Aia dură rău. Frate, nu pot să pun acoperișul la porcăria asta.
nu ești în stare să pui un fucking acoperiș, e clară treaba. Nu când e din slaburi, ok? Așa că shut the fuck up, Andrei, și înghite. Înghite. Da, să zic ce să înghiți tu, dar nu mai contează. Ia zi, Luci, vrei să înghiți? Draga mea, Andreea. Păi, nu uita că tu mă pupi pe mine. De fapt, teoretic, de las-o baltă, nici măcar nu o să mă duc acolo. Și acum realizez că chestia asta e construită greșit, omul. Da, Voluci. Mânca la mama de copil deștept. Hai să terminăm o dată pe omul ăla. Ok, bun, perfect. Este foarte perfect. Așa, șezi, cu minte, așa. Asta a sunat foarte, foarte pervers. A, doi zombalei pot să se înmulți? Ăsta zombalei, villagers, pot înmulți? Ce pula mea, Andrei? Nu! Nu pot. Facem cu doi villager. Ce am putea să facem cu doi villager? Am un fund. A? Să facem? Luci! Să te anunț că a murit un zombie. De ce? Nu știu. Te văzuși cum murea? Nu, acum m-a dus în cameră și e un zombie care nici măcar nu mai tremură. What? Da. For fucking bah! Unde ești? Nu mai vina ta. Am să te bat cu un os. Unde fundul meu ești? Treci în coa. De ce e vina mea? Nu mai coboară de acolo. Coboară, ai vina ta, coboară de acolo. Încoa. Andrei, și crezi că nu se mai transformă? Ai riscat un măr de aur. Oh, Foxy, ce-am făcut greșit? Crezi că poțiunea nu era bună? Și către o altă poțiune? Păi, eu știu că poțiune de aia mai pus să fac. Cred că n-ai făcut o poțiune bună. Pe scria weakness pe ea, nu aia mai pus să fac. A dispărut celălalt. Bă, dar eu zis, i-am văzut tremurând, deci aia însemna că funcționa, puii mei. Nu știu de ce... Lasă-mă să dau, mi se pare că mai trebuia să dau nu știu ceva. Ți-am zis să dau, mi se pare zahăr sau mai știu ce și tu n-ai adăugat. Am adăugat tot ce mi-ai spus. What the fuck? Stai, caut. How to transform zombie villager. Poate poțiunea? O fucking sick. What the fuck? Ok, mai trebuie. Care era răspunsul la ghicitoare? Weakness. Like, înseamnă că ori au schimbat chestia, ori habar n-am. Fuck! Oh my god! Crăciun fericit! Da. Mă luci în faza aia lui, acum. Nervos, Andrei, nu mi-ai ieșit fundul. Andrei, simt că nu ai vina ta. Ce? Că nu mai vina ta. Prostă înseamnă. Aș plouă. Am
Unde este ceva, cum se numește? Am desit-o. Nevoie de tort. Știi ce să fac pentru tort, Andrei? Da. O să te pun pe centură. Mersi. Frate, dar nu-i corect, frate. Trebuie să plâng. Am crezut că o să avem și noi un zombie villager, un villager de Crăciun, dar nu. Spuneți-ne în secțiunea de comentarii ce am greșit. Spuneți-ne. Că să realizăm cât de proști suntem. Spuneți și lui Luci. Andrei, ești la fel de prost ca mine, să repetați. Ce mi-ai măsurat tu inteligența? Wow, pentru secunda că nu mă să zici altceva. A, Luci, să știi că ziceam aia. Hei. Hey. Hey baby. Hey baby. Hey baby. Hey baby. Care-i prostul care nu s-a gândit? Stai. Nu contează. Am să intenționat. Omul leneș care nu-și face o lopată și sapă cu pumnul. Penis. Ăla-i și penis. Fuck my dick. Mult penis, frate. Ai bine copil prost. Penis man, penis man, penis, penis, penis man. Ești un premiu de originalitate. Ești premiu de penisul meu. Bă, dacă fulgerul ăsta îmi lovește copacul, pârlește, știi cum? Măcar o să avem un foc așa de Crăciun, știi? Da, care va arde și moara de lângă. Și după aceea gen, Crăciun merge! Aha. Bine, final. Sincer să fiu aș râde, mi-ar place. A, ai râde, după te-aș pune pe tine o să faci la loc. Acum mai prostie, aveam un crafting table în inventar și mi-ai făcut un rău. Aud un zombie! Poate să fie el? Gigel? Gigel, unde ești? Te aud, Gigel! Lucian, în căutarea lui Gigel, partea a doua. Ploaie, fulgere, totul se revarsă asupra lui Lucian, dar el are un singur țel, să-l aducă înapoi acasă pe Gigel. Iese din casă, cu inima în dinți, se uită în jur, doar un schelet, care îl caută cu privirea frumoasă. În rest nimic, nu Gigel. Nu zombie. Bravo, Luci. Seara de Crăciun a lui Lucian a rămas rece, ca și fundul lui Andrei, făcea partid. Hai de cap, nu, Luci. Credeam că ești mai prost, mi-ai demonstrat că tot ești prost. Tot se aude zombie la faptă. Pasă. Știi ceva? Nu-mi pasă. Gigel, îți dau papucii. Cum se făcea un gard cu bețe în stânga și în dreapta sau cu gard în stânga și în dreapta? Sau cu lemne în stânga și în dreapta? Cum? Cu lemne, parcă, nu știu. Da, Andrei. Nu ești prea degeaba. Fac mai dic. În fine, acum fac chestia, bara aia unde dansează striptoaza. Faza. Faza. Tu iartă-ne limba română. Cât mai e minutul? Da, încă nu terminai. Mai am ceva, un mic retuș aici. Și încă una aici. Oh, jingle bell, jingle bell, jingle bell. Oh, poate luăm un copyright că... Happy? Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Da, gen, știi, videoclip de Crăciun, cântați, melodii de Crăciun, copyright, Crăciun fericit, fuck you. Copyright la vocea ta? Da, da, cântă melodie care nu e a ta. Îmi trebuie o fucking frunză. Toți au nevoie de o frunză din când în când. Trebuie doar să fie unul potrivit.
la locul potrivit, ca să apărți frunza potrivită. Lucian 2014, mulțumesc, mulțumesc. Aștept premiul Nobel în, prin poștă. Ai așteaptă, înseamnă. Nu știu cum să fac chestia asta. Bun. Da, la pomul ăsta de Crăciun, la final, vom face cadourile. Ce cadouri, bă, Andrei? Nu ți-am nimic. Tu te așteptai să-ți iau ceva? Ai fost rău anul ăsta, merit fundul. Da. De ce, pe românește? Belești beringhelul. Ce să belesc? Beringhelul. Tu n-am auzit, îmi pare rău. Ce înseamnă? Zic că am nevoie de niște ochelari pentru că nu mai aud bine și mi-a zis oftalmologul. Chestia asta, înțeleg? E viața ta, Luci. Nici viața ta nu e mai frumoasă de răia și pătate. Bun, hai să vezi și tu ce ai ieșit pe aici. Hai să vezi, da, dar la tine deja am putut pic la mine, nu puteai și mie textura. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, and a dick inside your anus. Ce? Oh my god, arată ca un fund. Stai, știu ce aș putea să fac. Ca să îmbunătățesc chestia aia. Stai, da. Mai tu o vezi ca un fund, eu o văd ca lume. Andrei, în curând nu o să mai arate ca un fund. Și aia! Ta-na-na-na. Și ce-s chestiile astea de aici din nou? Aici ar trebui să fie cufere cu cadouri, habar n-am. Dar că textura mea nu mi-arată cufările în formă de cadou. Da, da. 3. Lasă un spațiu aici, n-ai. Ta-na-na-na. Și prin acest lucru vă mulțumim că ați vizionat acest episod. Nu uitați să dați un masiv de like-uri și ne vedem data viitoare. Până atunci, un Crăciun fericit. Și...